Salutare tocmai și bine v-am găsit la primul episod din Minecraft aici cu Xenovid. La fel și eu! Salutare toată lumea! Și eu fac un episod la fel și uitați să vă abonați la mine și la canalul lui. Dacă vă place acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like pentru a face și noi o serie. La fel și la mine să apăsați butonul de like ca să facem și noi o serie mai lungă. Și hai să începem această survival. Bă, Xenovid, Da? știi ce vreau să fac? Ce? Fac trade cu villagerii. Asta e casa noastră? Da. E cam pustie, nu crezi? Da. Mă duc să văd ce vor unii villageri. Mă duc să tai lemn. Da, fă un pic. Da, că nu vedem nimica. Iap. Haide. Așa. Fiecare cu o casă a lui? Sau să m-am doi? Nu, am doi. Așa, ok. Știu și eu, nu? Da. Vezi copacul ăsta de lângă casa noastră să-l lași, da? Da. Pot să fac trade cu ei. Da. Da, am închis ușa în față. Stai, nenea, ce vrei, matale, ce vrei? Ce vrei, bă? Eu să la copac să tai. Păi, uite, îmi dă, dacă dau 10, deci îmi dă, nu, băi. Olo, tu știi ce bun e? Împinge. Lansează oamenii. Ok. Mie îmi trebuie de asta, fund. Ce? Îmi mai trebuie, încă trebuie, dă mie fund dacă ai. N-am, Fund de asta, bă. am o bucată. Da, lasă. Lasă mie fondul, da? El. Ierăria asta, cestul l-am luat. Fac și eu bani pe lumea asta. Da. Era bine dacă vedea Diamond. Olo, nu dă. Știu, dar asta era bine să văd. A? Eco e pe val doar atunci când trage apa. Deci, Unde dai mai bine aia? eu vreau să fac Haut. vreau să iau loc de până la urmă și îmi pun pe o sabie. Am eu iron aici, dar Dă și mie. mai am trocom de ăsta, de piatră, să-l iau. Să faci mie. Dacă poți. Dacă poți, zice, da? De care vrei? De acolo o fi. Da, așa. Am patru. cred că am 4 iron. Cred că nu merge pentru 2-3 locome. Nu. Cred că 2, 3. Da. Mai trebuie 2 bucăți. Stai așa că mă duc la minat. Eu fac aici. Ah, căut. Oameni buni. Ce grea e viața asta în Minecraft. Stai așa că nu văd nimica. Fără TV. Aha, casa s-a dat. Tu ai căutat în casa asta? Care? În asta. În asta de aici ai căutat? Stai așa În că asta sunt cu bine. lavă. În asta Da. de acolo ai găsit tu ironul. Nu? Aha. Eu nu știu. Vreau să-l iau. Eco, fă doar îmi trage apa. Apa. Am 6 bucăți de iron. De fapt 8. Ce vrei, bă? Trade. Stai așa că nu dau seama cum să ies de aici. Aha, uite. What the fuck? Ce? Uite, băgam. Uite ce are tata. Ce? Făcui trade. M-a făcut trade și aici. Ce vrei? Mai bine mai pe trade. Păi că mă fac și eu de bani aici. Ce știi tu? O, scuze, vă, băiatul. Nu stai cum dau să fac...
Așa, ia să fac eu. A, mai trebuie 20, stai. Eco e pe fac toată și când trage apa. Mareu. Să lași aici diamond-ul, aurul, tot ce las aici, să Așa lași. că n-am las ăsta emerald să nu faci nimic. Nu fac nimica. Bine. Eu doar ce trebuie atunci. Bă, ce lagam! Și eu, emerald nu va trebui. Nu, deocamdată. Deocamdată. Tu ce vrei? Mamă. Mergem la uite-mi regata. Nu vine de aici. Fix 20 am. Ce? De ăștia, uite. Am 2 emeralde. Da, eu fac și o internet. Dar care e casa noastră? Să scrie și tu la casa noastră. Am pus un chest înăuntru. Și un crafting table. Am găsit unul. Nu iau nimic. Jur. Sunt un om normal. Și e tot și fugi. Nu. Serios, uite, n-am luat nimic. Sunt de aici. Da, știu. O să-mi iau un pic de lemn. Da, să nu tai pe ăsta de lângă casă. Dar de lângă casă n-am nimic. Au scuze, nu vrei. Bă, Nu vrei să-mi bag. avem fornet. Ce avem? Furnace? Da. Bă, iar fă zi și tu. Că încă n-avem 4, știi? Păi nu, îi să pe peaceful. Păi da, fă zi. Ups. N-am fost eu. Poate ai fost. Ai fă zi, mă măgăi. Avem încă 4, să ne culcăm. Deci mă voi duce eu după la vânătoare un pic. Gata, am lag. Da, ui. Am lag, bă. Vezi că vin aproape de fântână. Olele. Hai că fac un trăcop. Sau mai bine să fac dițâc Faci ce vrei. topor. Poți. Ne va trebui multe să supraviețuim în lumea asta. Crude. Nu, fac 2 săbii. Bă, dar nu știu ieși. Ce nimic. Hai că am o sabie pentru tine. Dar, De ce? De lemn? nu, de iron. De iron? Da, să pus aici chest. Bine. Ai vrea un băț, ceva? Nu, că am lemn. Eco e pe val doar atunci când trage apa. Să-mi fac și un trănăcop. De... Mi-am făcut o sabie. Să fac și niște scaunele. Dacă o să spun dacă scaunele. Uite, avem și noi niște scaunele. Spăgace. Unu. Stai, mai fac. Nu, dă mie scaunele. Stai un pic, dă-te de aici. Dă-le mie. Dă-te un pic. Lasă că știu eu model mai bun. Scuze, dă-te un pic. Hai, bine, mă dau. Uite, vezi? Nu știu, nu e așa. Așa, bă. Ei, băiete. Ce vrei? Sau așa. Uiii! Avem scaune, stai, eu pun ce mai rămasă. Așa, a, sabie de aer. Iată. Știu, mai am o sabie de lemn, pun un... Aia două. Să Am pui... semințe, vrei? Am două. Pune în chest. Așa, emeraldele le pun. Așa se face rost de bună, tu. Am așa. Bine, eu mă duc să mai... Mă duc la vânătoare. Da. Sabia n-ai la tu? Ne, am eu. Am eu. O să am mea, ce știi tu.
Uite, vezi, mai făcut eu o sabie. De piatră. Da, tu ai de iron. Hai la vânătoare. Nu e nimic. Am băgat. Nu mă vede. Sunt un camereu. Am văzut. Sunt un camereu, mă, nu mă pot. Ulele. Gata. Dar de unde facem rost de lână? Nu știu. Bă, dă. Put să-i de mine. Erau să cad. Ne mai făcut de o tortă. Bă. Eu plec din sat să văd ce se întâmplă pe lângă. Noi. 12 FPS-uri. Eu am 22 FPS-uri în sat. 11. Nu pot să omor nimica. Lag. 4 FPS-uri. 13. Unde e? Plecat de sat. Poate tu. Adune și tu mâncare, ce faci? Păi te omoră o găină. O găină... Uite, am găsit un cal. O... Doi. Aha. Am găsit doi. Omoară vaca. Omoară ca să-mi fac și eu ceva. Ia, hai să care viața mai mare. Ăsta. Bun. Ăsta e al meu. Știu doar că nu e rapid. Eu ăla la drui al meu, gata. Hai că... Îmi dai mie așa. Să văd dacă fuge tare. Bine. Gata, tati, gata. Da. O, bă, disperatule. Nu trebuie să ai nimic în mână. N-am nimic. Uite. E bine. Gata, tati, gata. Dacă apare așa. Să mâncăm vești pe tău? Da. Stai bine să-mi iau așa mai un pic. Stai cu pe foc, doar să-mi trage apă. Stai așa, vin și eu acum acasă. Bine. Stai cu pe foc, doar să-mi trage apă. Mamă! Era părut că ieșiși. Știu, mă spasă, păi apare eu. Mă deconectă, căcă... What the fuck? Oameni buni. Asta era eu. Da. Deci, nu uitați să apăsați butonul de like. Să vă abonați. Deci, pa. Ne vedem cu episodul al doilea. 12 minute și mai mult. 13. Eu filmez până la 20. Din prima. Pe foc, de atunci când trage apă. Da. Mulțumesc pentru atenția acordată. Nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare. La revedere!